Bine v-am găsit la un episod. Astăzi mergem la minat cu YouTuberii. Dragoș v-a salutat. Suntem aici cu Alex, cu Ghost, polițistul, și cu Dragoș. Astăzi vrem să mergem la minat pentru că s-o băgat ceva fain pe Craft City. Să strângi bani, fiți atenți aici, bani. Și ia uitați aici. Bani. Acum trepăm pe ei. Asta așa că mai schimb. Așteptăm. Scriem așa torțe. Că așa trebuie să facem. Vrem să mergem la minat. Fiecare pitex cam n-am la... Bă, dar aici e o problemă. Am eu lemn. Stați așa un pic pentru că ăsta a uitat de col. Și 4. Punem și noi aici 2. Ia. Eu mă aleg să vină la mine acasă. Să mergem toți la mine acasă, facem torțe. Hai. Și cred că mergem cu o mașină de poliție, dar... Și hai să urce toți. Ați urcat. Hai să mergem. Mergem acum repede până acasă. Să facem rost, să fac și eu un pitex de diamant, că mai am și câțiva bani. Și după aia mergem la minat. Mergem, facem bețe. E cam greu cu mașina asta, e faza că stau aici pe stradă. Na, și am modificat casa, am uitat să vă zic, am schimbat gardul, am schimbat de la casă. O să înlocuim casa, o să o facem mai mare, dar acum pe viitor o păstrăm pe asta. Să-ți facem niște torțe. Mamă, dar n-am col. Întreb pe mei dacă au. Aveți cărbun, că cred că am eu. Cred că am eu ceva cărbune, să așa. Am aici un chest. Mai am unul ascuns. Uitați așa. Ce n-am? Nu știu să am pe aici. Uite. Pe aici sunt lucruri ce le țin eu ca să nu umble nimeni. Dar nu găsesc cărbuni. Uite că am eu 3 lampe de astea. Nu ține în mână. Uitați așa că ăștia se omoară acum. Tragem, bam. Fii atent, 3. Păi, dar nu, uite că ăsta dă. Așa cine poate? Așa să întrebăm cine poate, ca să știu că am 36 de torțe. Cred că mai trebuie să am și eu ceva cărbun, că n-are cum. Am și niște de astea să văd. Sincer, cred că avem lumini destul. Mai un pitex trebuie să-mi fac și eu. Dacă a 20. Bam și bam.
Am torțe, hai. Hai să mergem la minat, gata, băieți. O să revin din zona unde mergem la minat. Bun, băieți, am revenit de la minat. Astăzi minăm, v-am mai spus odată. Să știți. Hai să mergem fiecare pe drumul lui să vedem. Să mergem până în jos aici. Sper să găsim așa ceva, pentru că chiar vreau niște bani. Deja, opa, nu știu ce e aici, să ne băgăm să vedem. Sper să vă placă această serie de Crab City. Fiți atenți, revin când găsesc un loc mai bun. Și cum v-am spus, ne băgăm la minat. Scuze. Am găsit niște cărbuni. Ăștia-s buni pentru că am văzut la un steak când nu știu. Nu cred că fac steak cu cărbuni asta. Au venit și ei după mine. Că au văzut că se fac bani bine aici. Că foarte bine. What? Da. O și diamante. Uite, diamante, auzi. Nu știu, nu. Nu știu unde zic că au văzut diamante, să minăm noi. Cred că episodul ăsta va fi mai lung. Aici nu-i bine să minăm, că se mă găsesc ca loc și revin. Dar băieți, am vrea să continuăm, sper să găsim așa ceva, că nașpa dacă nu. Așa să las la băieți, îmi las mie aici un chest, las și la băieți acolo un chest și ne băgăm să minăm pe aici. Ce deja că poți să spui, cred că doar una mai, doar una. Nu înțeleg cum mere, dar o să vorbesc și o să învăț cum să văd. Acum, opa. Nimic, hai să mergem mai jos. Nu știu de sunat chestul cu mine, dar luăm cu noi pentru ca să putem să punem ce nu ne trebuie. În fel de bine. Nu, un pic mai putem de ceva. Cum ar fi să dăm de diamante? Ar fi super să ia-ți bani diamante. Opa, am găsit un schivar. Asta nu știu, vedem când ajungem la bancă. Dacă îl putem schimba. Trebuie să punem și o lumină aici. Să-i dăm. Nu te cred că am stricat. Trebuie să continuăm. Să dăm cu... Știi ce vorbeam? Sper să găsim până la urmă ceva, că prea să aibă șanse să găsim. Dar sper să găsim până la urmă. Am găsit apă. Deci, sincer, arată bine, că mai găsesc un loc de mină și revin. Start. Băieți, bine v-am găsit. Acum am revenit. Am găsit aici. Hai să-i spunem prin apă. Păi acolo ați văzut că era groapă și el nu prea știe și eu nu știu cum să-l ajut. Opa, iron. O să schimb eu prețurile pentru că nu e repede și da, crezut. Opa, iron.
tot mai bine. Aici afară frumos, merem, bam. Am făcut intro-ul. Revin după ce găsesc ceva diamante și de astea. Să vă mai dau secvențe din video, că e plictiseală aici la mine. Nu știu dacă vă place să faceți acest lucru. Noi nu prea găsim nimica. Vom merge și încolo un pic. Sper să găsim ceva până la urmă. Că merem mai jos un pic. Punem aici un pic și merem mai jos. Sper că să fie bine. Văd că am ajuns aici. E bine dacă gândim pe aici. Un pic mai jos decât n-am aici acum. Sper să găsim ceva. Am văzut ceva albastru aici. Știu dacă să văd și pe cameră. Sper să găsim ceva azi, că banii se fac din, nu se fac din 27 de aia. Dar revenim imediat, că trebuie să mergem și până la și prietenul meu să ne vedem. Și cât mergem să ne întâlnim cu Easyonuț, hai să dați un like și un subscribe la canalul meu, ca dacă vreți să mai postez cu Craft City. Da, băieții, eu continui cu minatul, băieții, nu știu ce fac. Să ne luăm sabia, asta lopata și mergem la minat. Că băieții nu mai vor să mineze, văd. Ne băgăm noi, fiți atenți. Găsim un loc mai bun. Am filmat deja de 12 minute și e bine. Bine, bun. Uite, am venit hold. Mamă, ce bine. Mamă, ne îmbogățim, băieți. Revin imediat. Și am revenit, băieți. Hai să minăm în continuare. Să ne băgăm să minăm în continuare aici. Sper să minăm tot până terminăm. Bam. Sper să mai găsim ceva interesant aici. Totuși, am crezut. Putem așa. Opa, am găsit ceva aici. Poate îl vindem, nu știu cine are pe server. Să aibă nevoie. Sper să mi fie fain la minat, să vă placă aceste episoade cu minat. Văd că minez deja de 3, 12, 14 secunde. E bine. Și acum după că găsesc ceva mai interesant. Să mai găsim niște col. Cam atâta. Sper să vă placă. Revin după aia. Da, băieți, mergem să vedem dacă putem schimba ceva la... Stați înainte de asta, putem schimba ceva la bancă. Sper să putem schimba ceva la bancă. Facem bam. Ia să vedem dacă putem schimba ceva la bancă acum. Ia să vedem. E banca acolo, e banca mea, că am eu grijă de ea. Făcut-o eu. Cred că va fi a mea. Cred că vorbesc cu... Cred că mă bag în poliție în loc azi dacă e. Ca șeful poliției. Vorbesc imediat și o să facem un videoclip mai încolo. Merem până la bancă. Merem să vedem ce putem vinde. Ia vedem.
Iron 37 lei, n-am 3 iron, am 40 de astea. Scrie aici, 3 col 8 lei, adică 3, facem calculul și revin. Am făcut și calculul, am făcut 120 de diamante azi. Cu colul, ce bine, merem punem aici. Stați așa că nu, ceva nu-i bine, revenim. 120. Punem aici, lucrurile, punem 40 de asta și luăm 120. Imediat revin după ce am făcut bani. Asta băieți, ne trecem și în carte. Careva o encantat această carte, dar a fost bombalăia cei care au encantat-o. Scriem aici. Parană. Stai să scriem aici. 40. Col. 120 lei. Și cam acesta a fost episodul de azi. Am și 2 irene, dar na. Revin. Acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Să dați un like, un subscribe. Îmi pare rău că n-am găsit mai multe minereuri să facem mai mulți bani. 120 de lei bun și noi ne revedem data viitoare. Eu am fost Mariona. Salut!